Am revenit în studio după pauza publicitară să ne continuăm subiectul Michelle, pentru că era foarte interesant. Poate ne spune de fapt, Dan, câte ceva despre efectele benefice ale acestei terapii și pe ce zone merge efectul, adică pe ce se poate lucra. If you can tell them a little bit about the effects that this breathing therapy can have for people within their bodies, the mind and spirit, and what do you suggest for them to do? Yeah. Well, it doesn't take long to experience some changes or benefits when you begin practicing. Nu durează foarte mult ca să experimentați anumite schimbări sau beneficii în corpul vostru fizic. Very quickly, people feel unarguable changes. Foarte repede oamenii experimentează schimbări care sunt și chiar foarte vizibile. So they don't have to philosophize about energy. They have a cellular experience of energy. Deci nu trebuie să facă o filozofie despre energie, pur și simplu o experiență la nivel celular. And when you're in a breathing session and some traumatic event comes into your awareness, maybe some early child trauma or maybe some difficulty that you're having now in your life. Și sunt momente în timpul respirației pe care o fac în care apar momente unde își aduc aminte, simt nevoia să elibereze o traumă care li s-a întâmplat cândva, chiar poate în copilărie, undeva departe, și încep să manifeste acest lucru. When you use the breathing, when you breathe into those things, you quickly feel them change. Când respirați în aceste sentimente, în aceste emoții pe care le aveți, observați cum se schimbă foarte repede, schimbați starea respectivă. So no one has to convince you. Nimeni nu trebuie să vă convingă. You have a direct experience. Aveți pur și simplu o experiență directă. And then you're motivated to practice more. Și este o motivare ca să continui să practici. And then if you can give yourself benefit, then you can help someone else to give themselves benefit. Dacă te ajuți pe tine să ai un beneficiu, poți să ajuți și pe cei de lângă tine să obțină și ei un beneficiu din această tehnici. And so if you are a counselor and you bring breath work into your counseling, you'll see dramatic. Dacă, de exemplu, ești un terapeut sau un psiholog și ai o practică, o clinică și începi să folosești pe lângă ceea ce faci, metodele pe care le știai și metodele de respirație, o să vedeți o schimbare dramatică în rezultatele pe care le aveți. So if you're an energy worker or a body worker and you bring into your practice a new awareness of breath and the use of breathing, you'll see the benefits multiple. Și ca să răspundem cu ocazia aceasta și la a doua întrebare care a fost la primul telefon, întrebarea a fost dacă se poate integra respirația pentru copii. Respirația în alte tehnici. Și Dan confirmă acum că atunci când integrezi respirația cu alte tehnici de energie, de psihologie și așa mai departe, beneficiile sunt chiar mai mari. Rezultatul I just let them know that this way you address the first question, the part 2 of the first call. Yes. See, there's some basic things here that if you cannot let go of your breath, for example. Aici apar câteva lucruri. Dacă nu poți să eliberezi respirația, în primul rând, if you cannot release your exhale, dacă nu puteți să vă eliberați pe expirație, then don't be surprised if you cannot let go or release pain. Să nu fiți surprinși dacă aveți o dificultate în a vă elibera durerea din corpul vostru. If you cannot let go of your breath, don't be surprised if you cannot let go of fear or Dacă anxiety. nu puteți să vă eliberați de durere, de stres, să nu vă fie teamă, nu vă întrebați cum de nu puteți să vă eliberați respirația. And if you cannot let go of your breath, let go of your exhale, don't be surprised if you cannot let go of thoughts that are bothering you. Și la fel, dacă nu puteți să respirați, să dați drumul la pe expirație, să nu vă întrebați de ce nu puteți să renunțați la gândurile care vă torturează în permanență mintea. Or habits, bad habits that you Sau have. obiceiuri proaste pe care le aveți. But if you can let go of your breath, if you get really good at that, you discover that it's easier to let go of
pain and fear, anxiety, smoking, drugs, anger, you name it. Și veți observa că pe măsură ce veți deveni foarte buni în a da drumul expirației, de a vă folosi expirația, de a dezvolta o tehnică, veți căpăta abilitatea să renunțați și la obiceiurile proaste, care pot fi fumatul, mâncatul, băutul sau alte stări emoționale pe care le aveți. And when we practice breath awareness, când practicați, observați respirația, observația becoming more conscious of the details in our breathing. Veți deveni conștienți la detaliile din respirația noastră. Becoming more aware of subtle aspects of the breath. Observați, deveniți conștienți de subtil, cât de subtilă este respirația și de schimbările care apar în respirație. In doing this, you become more conscious and more aware of many other things automatically. Făcând acest lucru, deveniți dintr-o dată conștienți de foarte multe alte lucruri care se întâmplă în jurul vostru. So the more conscious I am of my breathing, the more conscious I am of my posture, of my thoughts, of my reactions, my communications. Cu cât sunt mai conștient de respirația mea, devin mai conștient de activitățile mele, de ceea ce se întâmplă cu mine, de ceea ce gândesc, ceea ce simt. And so it activates a very powerful process of awakening. Și pur și simplu accelerează, pune ca o cheie în contact acest proces de trezire. If you can use your breath to center and focus yourself. Puteți să vă folosiți respirația să vă centrați, să vă aduceți atenția la ceea ce doriți. You can watch world-class athletes do it all the time in the Olympics. Puteți să observați atleții la Olimpiadă care fac acest lucru în permanență. So, for example, an athlete is about ready to dive off a diving board and do 3 somersaults. De exemplu, un atlet care este gata să sară de la trambulină, they get into position. Se așează în poziția în care sunt gata de să sară. And then what do? Ce fac? They breathe. Respiră. So, if it helps a world-class athlete, it certainly will help us in everyday life. Deci dacă ajută un atlet olimpic să-și ridice performanța, e clar că ne poate ajuta și pe noi în viața noastră de zi cu zi. And you can guide people into certain breathing rhythms that produce certain ecstatic states. Și puteți să conduceți oamenii într-o anumită stare ca să-i ducă de respirație care îi poate duce la o stare de extaz. And so if you can produce in yourself a tremendous feeling of peace or joy or pleasure, then drugs don't seem so necessary. Știți, dacă aduceți o persoană să simtă acel stare de iubire, de pace, de liniște, ideea de droguri nu mai corespunde la ceea ce simte. So many people have used breath work to eliminate dependency on drugs. Foarte multe persoane au folosit terapii de respirație pentru a elimina dependența de droguri. And it's exciting to help someone discover that they have this ability. Și este foarte interesant și plăcut să ajuți oameni care să descopere aceste abilități prin puterea respirației. Aș vrea să îl întrebăm pe Dan și cei care încep să facă această terapie, ce senzații au, la ce trebuie să se aștepte, adică și așa o pregătire pentru cei care s-ar hotărî să vină. Then can you tell them a little bit of if the people that decide to come to take this work and to experience it, what they should expect? Like just give them a little bit some tips of their feelings and sensations that they may experience. Right. Well, it's like learning to play the piano. Este ca atunci când învățați să cântați la pian. When I was a young boy, I wanted to play the piano. Când eram un copil mic, doream să cânt la pian. I thought it was so cool that someone could sit down at the piano and make music. It was like, wow, I want to do that. Mi s-a părut că este atât de interesant ca să stai la un pian și să cânti, să faci muzică. So I went for piano lessons. Și am plecat, m-am dus să fac lecții de pian, să iau lecții de pian. And I hated it.
Și am urât, nu mi-a plăcut. Because I had to practice these scales, and sit just correctly. A trebuit să stau la pian și să exersez scalele și tot ce aveam, partiturile, și nu-mi plăcea absolut deloc. I was hoping we could just get right into making music, you know? Am crezut că este posibil să sar și imediat să mă apuc să fac muzică. But there are some very simple songs that you can learn. Dar sunt anumite cântece foarte simple pe care poți să le înveți. And if the music teacher is wise or clever, then very quickly you get the child to start to enjoy that. Dar dacă profesorul este de ajuns de deștept ca să atragă copilul, poate să învețe aceste cântecele mici ca să-i facă să se bucure de practica în sine. I wasn't so fortunate with Dar my eu nu am piano fost atât de norocos cu profesorul meu. So at the seminars, what we do is we teach people the basics, because it is necessary. You have to train your fingers so they know where to go by themselves and you don't have to think about it. Ceea ce facem la workshop, la seminare, este le dăm oamenilor baza, lucrurile esențiale de bază de care au nevoie ca să construiască pe ele, să meargă mai departe. So we teach people the basic fundamentals. Învățăm lucrurile de bază fundamentale. Help them practice. Îi ajutăm să practice. And then they can go home and practice more and soon be making real music. Și îi trimitem acasă să practice mai mult și foarte curând pot să facă muzică adevărată. So, but it happens so much more quickly than learning the piano. Numai că se întâmplă mult mai repede decât atunci când înveți să cânti la pian. You can begin to heal yourself. You can begin to improve yourself much more quickly than you can learning to play the piano to be able to make music on the piano. Poți să faci schimbări profunde în interiorul tău, din toate punctele de vedere, mult mai repede decât dacă te-ai apucat să studiezi, să înveți să cânti la pian. Asta poate pentru că respirația face parte din viața noastră, pe când pianul nu. Maybe this because breath is part of our lives and the piano is not. Right, yeah. Yeah. And it's the real problem is that things happen so quickly that becomes the problem. People are actually frightened by the power of some breathing exercises. Și apare ceva foarte interesant în același timp. Totul se întâmplă atât de rapid încât oamenii uneori sunt înspăimântați de cât de repede se întâmplă și este practic de energia, de puterea. Dar nu există praguri la care te blochezi? Sau adică mergi până la un anumit loc și acolo mentalul sau ceva poate să vină să te blocheze, să te oprești? Are there any levels that you get like a blockage, like you go up and up and up and then you're stuck and then you have to get around that blockage and keep moving? Yeah. She wants to know. How do you do that? Yeah, in everyone's healing and growth process, there are ups and downs. Yeah. Pentru fiecare în procesul acesta sunt sus și jos, da? Deci urci și cobori. You make progress and then you kind of integrate, then you make progress and you kind of integrate. So there is a rhythm to the process. Există un ritm, da, există un ritm al acestui proces. Deci progresezi, după aceea integrezi, iar mai progresezi, iar integrezi. Și în perioada de integrare ești practic în linie dreaptă. In the period of integrating, you are like a flat line. Yeah. And everyone has their own pace and their own speed. So some people can go very quickly, and other people, you have to be more patient and take your time. Și fiecare persoană are pasul lui, ca de fapt în orice, da? Dar nu se poate întâmpla să rămâi în zona plată. No. And she wants to know, is it possible to stay in the flat line area and not to be able to move? Some people do get stuck. Unele persoane rămân blocate. And that's when you need, or it's useful to go find someone who has worked through what you were trying to work through and get them to sit with you during a breathing session and work with you and help you. Și atunci este nevoie, dacă cineva rămâne blocat, deci a lucrat singur acasă și rămâne blocat și nu poate să progreseze, e bine să găsești